Este în același minut, cred că cu un minut mai mult. M-am hotărât să filmez și cum repară drona. Deci, bă, stai, că nu se vede nimic. Deci aici e telecomanda de la drona. Asta e mâna lui bunicu, e cam mare, nu vede nimic. Sper că se vede ceva, cum desface sau ceva. Nu? De fapt nu se vede nimic. Vede cum bagă șurubele acolo și ea scoate capacul. Stai să... Deci, stai să arăt interiorul. Ăsta e interiorul cu 6 baterii și ăsta e capacul care a căzut. Și noi vom pune capacul, așa, și o să arăte așa. Deci o să-l înfiletăm și gata. Drona e în camera asta, încă e stare perfectă, e cam o dronă nebună. A fost prea mare lucru, nici toate episoadele pe care le-am filmat. Dacă le urâți, dați dislike, dacă vă plac, dați like. În fine, n-am ce zice. Nu știu. Cred că acest episod și ne vedem data viitoare. Pa, pa. So, adios. Adios.